Peste câteva zile se apropie așa zisa zi a îndrăgostiților. Nu se poate să tăcem. Nu se poate să ne lăsăm duși de val și să încuvințăm o zi în care crima și moartea celor nevinovați este acasă și distrugerea a tot ceea ce este frumos. În numele unui martir, să știți că celebrarea sărbătorii Sfântului Valentin este încărcată sau învăluită de mult mister, legendă și controversă. Foarte pe scurt, se pare că el va fi fost, dacă acesta este, dacă despre el este vorba, un sfânt al secolului III, un martir al secolului III, care în timpul împăratului Claudius, care decretase căsătoria în afara legii, în special pentru soldați, pentru că avea nevoie de soldați, de oameni pentru luptă, acest sfânt căsătorea în ascuns pe cei care se iubeau, care își manifestau sentimentele curate unul față de altul și vroiau să se căsătorească, tocmai pentru a nu trăi în desfrâu și necurăție și a nu risipi tot ce au mai frumos. Și pentru aceste lucruri, el a fost aruncat în închisoare și martirizat. Nu știm dacă acesta este sfântul pe care Biserica Romano-Catolică îl prăznuiește. Repet, viața lui e amestecată cu legendă și mister. Dar chiar așa dacă ar fi, pentru că el se trăgea din Interamna, Terni de astăzi din Italia. Deci chiar așa dacă ar fi, cum să prăznuiești o zi în care orgiile sunt acasă și desmăsul și desfrâul în numele unui om, al unui martir, care și-a dat viața pentru a apăra cei mai frumos între noi și anume sentimentul dragostei? Cum să faci acest lucru? Dar o societate care se caracterizează prin ultra-comercializare, o societate secularizată a inventat în numele unui martiriu pentru jertfa frumosului și a dragostei, o zi în care nu dragostea este celebrată, nu iubirea ca sentiment, ci crimele, desmățul, desfrâul și destrăbălarea. Nu putem să tăcem. N-avem voie să tăcem. Iubiți credincioși, cum putem să credem și să acceptăm că dragostea are o zi? Dragostea nu are nicio zi. Toate zilele vieții noastre sunt zilele dragoste. Poate singurul sentiment care nu poate sau căruia nu poate să fie atribuită o zi. Dragostea nu este aceea pe care o mărturisești într-o zi. Mai mult, afecțiunea față de cel pe care îl iubești, față de cel de lângă tine, nu poți să o mărturisești. Ea nu trebuie mărturisită. Ea este o evidență. Cum, iubiți credincioși, să spunem astăzi, mâine sau poimâine este ziua adevărului? Adevărul este o evidență. Cum să oferi adevărului și evidenței o zi? Nu se poate. Este ca și cum am spune acum, aș încerca să vă spun tuturor, uitați, știți ce, iubiți credincioși, astăzi afară e zi. Păi toți ați rămâne contrariați. De ce ne se spune că afară este zi? Pentru că toți vedem. Afară e zi, nu e noapte. Deci ce nevoie are să fie mărturisit adevărul sau evidența să fie mărturisită, certificată? Nu se poate. Ba mai mult, atunci când simți că trebuie să-i spui celui de lângă tine că îl iubești, ceva nu e în ordine. Tocmai pornind de aici, de la faptul că adevărul și evidența nu se mărturisesc, ele se simt. Și atunci cum să oferim o zi evidenței, adică dragostei care ne leagă între noi? Nu se poate. Și în această zi se întâmplă ceea ce se întâmplă. Orgii, copii care se zămislesc de desfrânare și care pe drum sunt uciși, ne ucidem tot ceea ce se poate naște frumos dintr-un sentiment curat care le leagă. Nu se poate să acceptăm această zi, nu se poate să acceptăm așa zisă sărbătoare fără sărbătorit, pe care numai societatea de astăzi o impune în intenția ei ultracomercială și în scopul ei ultracomercial. Nu se poate să înțelegem în această zi și să acceptăm căsătoriile de probă
au zis, ce înseamnă căsătoria de probă? Cum putem să mistificăm, cum putem să anulăm ceea ce înseamnă atât de frumos în viața noastră și pe care se clădește o societate? Căsătoria, familia. Cum să spui căsătorie de probă? Cel de lângă tine este o încălțăminte pe care o probezi și dacă nu-ți place o arunci? Cum să-i spui soției tale sau soțului tău sau tatălui sau mamei sau copilului tău, astăzi este ziua dragostei, uite, astăzi trebuie să sărbătorim pentru numele lui Dumnezeu. Cum să-i spună un tată sau o mamă copilului, știi, astăzi e ziua în care te iubesc? Nu se poate. Mama își iubește și tata copilul pentru totdeauna. Nu se poate să-i demozi iubirii față de copil. Ce absurditate! Și atunci, ce avem de făcut noi creștinii în această zi? Să nu cumpărăm nimic din tot ceea ce ni se îmbie în această zi. Să nu rezervăm nicio masă, niciun restaurant pentru această zi. Să nu transmitem niciun mesaj și nicio carte poștală nimănui de ziua iubirii, auziți? Păi ziua iubirii este fiecare zi a noastră. Și atunci, încet, încet, poate o mână de creștini să miște ceva în societatea ucigătoare în care trăim. Nu se poate să ridicăm destrâul la rang de cult și să lăsăm în urma noastră jerfe, copii uciși și mutilați în numele iubirii. Căsnicia e unică, iubirea e unică și jertfa ei e unică. Nu există o zi în numele iubirii în care să preamărim uciderea și desfrâul și desmățul. Și mulți cred că în această zi își multiplică darul lui Dumnezeu. Frumusețea, înțelepciunea, inteligența și așa mai departe. Dacă așa înțelegem, atunci pilda talanților în această zi va fi pilda zilei în care multiplicăm prin distrugere. Amin.